După caracatiță asortată cu creveți în Amudi Bay și apus genial în ea, normal că te aștept să plouă și să fie răcoare a doua zi, nu? Dar asta nu ne-a oprit să vizităm Himerovili și Firea La Paz. Farmaciile sunt dese și accesibile atunci când drumul este alunecos, iar din Firea puteți să închiriați bărci, ATV-uri sau mașini. ATV-urile și scuterele sunt ideale pentru că nu prea găsești locuri de parcare pe acolo. Noi am folosit Ubervan. A plouat, am căzut, m-am lovit. Fiecare cursă cu Ubervan, indiferent de distanță, costă în jur de 45 de euro. Zi-mă, iubitule, cum ți se pare? De ce frumos! La capitolul peisaj este wow. Efectiv, nu am cuvinte, nu am comparații de fapt. Uite ușa. Da, foarte drăguță ușa. Nu pot să vă arăt o ușa, e prea departe ușa. E undeva acolo jos ușa. S-a luat ilustrație. Era să cad iar? Aici avem două cupluri romantice. Proaspăt căsătorii. Ce, am 15 ani de căsătorie. Ne-am pus gard ca să nu ne aruncăm. Parcă asta n-ar putea opri. Nu, aici au pus gard ca să nu ne mai aruncăm. Da. Nu ne-ar putea opri oricum. Aveți un moment? E frig. Aș avea un moment de căldură, aș vrea să am un moment de căldură. Pentru că nu mă așteptam la asemenea temperatură. Dar nu ne așteptăm. În septembrie. Nu contează, vremea spunea că sunt 26 de grade constant. De mână. Mă ține că am căzut. Și nu mai am o altă mână de belit. Că nu mă strânge așa. Cine? Cine a zis? Până la 3 bells mai avem 1 kilometru. Good luck! Cred că putem compara foarte bine cu ea, în ideea în care Da, dar mai pe sărăcie așa. Nu prea și-au dat cu vară ăștia. un pic pe sărăcie, dar aș aprecia această sărăcie în ideea în care nu există 400 de oameni pe metru pătrat. Da, asta da. Plus că ei Dar nu știm exact dacă e din cauza vremii sau așa e aici. drumul este mult mai lat și mult mai alunecos, dar mai liber. Ideea e că merită vizitat și Meroviliu, sau cum se zice. Și apoi să mergeți pe jos până în Firea. 25 de minute. Oare cine a venit cu ideea de a face această insulă o insulă turistică de stilul ăsta? Nu, spun eu cum a fost. A fost din greșeală, deci niște oameni era cu o barcă, că ei mai mergeau cu barca, da? Și a naufragiat aici, jos, cum ar veni partea dreaptă, da? Și a venit la cobră pe insulă și a zis, uai, ce mișto e aici! Și a sunat băieții. Haide băieți aici la vacanță. Am pus pe YouTube. Da. Și hop, a devenit viral 3 milioane de oameni mai târziu. pe an. Dragilor, noi suntem practic în vacanță, în același timp cu domnul Vali Vigelie. Vom pune și o poză, îl vom tăgui pe domnul Vali Vigelie. Poate îi place acest clip. Nu vom face asta. Surprinzător, se găsesc foarte repede farmaciile.
Iar tot ce ne trebuie pentru dezinfectat, peciuri și sterilizat și toată doctoria de acolo, mult mai ieftină decât la noi în țară. Cut plate 350, metal magnet 150. Ok. Frumos, frumos. Turiști. Adio, stai haladitos. O să vă rog să ne oprim un pic să împunem plasture. Niște dronă. Îi dă jos rachetele de pe vas. Rachetele de rază lungă. Dar te duci până acolo să vezi ce fac cu ea. Tu ai auzit cumva discutul de la DVSL-ul? Fira, capitala insulei Santorini. Aici este locul unde opresc vasele de croazieră. Marina, ai grijă, da? Da. Alții n-au avut lacăt și doar. Super, au scrâjelit, e minunat. Coada la cable car. Pe gondola până jos în port. Have faith. Have faith. Believe in your source. Have faith. Have faith. În medie, masa în oraș de persoană costă în jur de 35 de euro. Băutură, gustare, fel principal și desert. Depinde foarte mult în care parte a insulei te afli. În centrul orașului găsiți la strada principală centre de închirieri. Chiar dacă păreau centre fantomă, noi am riscat. Am vrut catamaran, am dat avans 100 de euro și am plecat. Hai, că zona asta nu e chiar de învățat social. Zona asta arată drăguț. Ce arată ca Mangalia. Cu tot respectul pentru mangalezi. Have faith. Believe in your source. Have faith. Have faith. Have faith. Believe in your source. Have faith. Am decis ca din Fira și până la cazare să mergem pe jos. Un drum de, cred că 40 de minute, pe o porțiune cu trotuar și o altă porțiune în care nu ai trotuar.
ai doar stradă pentru mașini, iar grecii accelerează. Adică pentru ei nu contează că e limită de 40, că e limită de 60, doar accelerează. Have faith. Stânga. Bun, vom face o manevră. Nu vreau să mai văzut. Asta e prima manevră. Mă dai pe diagonală. Oh, shit! Go, go, go! Go, go, competition! Doar că trotuarul e pe partea alaltă. Competition! Competition, mergeam bine pe partea. Uite ce fain e avionul. Nu știu ce pe partea asta e trotuarul. Hello Romania, Bucharest. Mergem pe barcă. Cu metre? Asta e toată carnea. Cu metre ce pui pe grill? Cu metre unde e restul cărnii? Că noi suntem 6. Dar voi n-aveți Kaufland. Noi mâncăm un porc. Apoi la proțap n-avem. Proțap pe barcă ai? Are ceva în mână? Da. Dovada. Zădovit. Dovada. Am încasat 500 Se cheamă euro. Catamaran Boss. I'm very big sailor. Așteptăm pick-up-ul. Așteptăm o mașină să ne ia, să ne ducă în port. Pe catamaran. Și noi sperăm că vine această mașină și că nu am luat țeapă. Fast forward 2 minute mai târziu, n-am luat țeapă. Noi am ales excursia de 5 ore care durează până la apus, am plătit 100 de euro de persoană și a meritat. The red color comes from the volcanic eruptions. It's like oxidized iron. So you know after a long time becomes like rust, the iron. But you see this like the most famous beach of Santorini, but also a little bit dangerous. That's why you see the warning signs and the defenseman, the rope. Can you see it? This is used to prevent people from going behind because from the top a lot of landslides happen, rocks fall, especially in the winter with the bad weather. So that's why it's dangerous, okay? But people still go, they don't care, whatever happens, you know? And also if you can see the orange door, to the left, can you see the orange door? Yeah. You say yes, but you look at me, the orange door is This used to be like a place for the pirates to hide in the past. And it used to be red, the same color as the beach to use like a camouflage to hide, okay? But now no pirates, it's just orange place at this point, don't panic. So here you can access the red beach by car, on the road, taxi boats are passing by, and of course, hike from the mountain where again, it's very busy and a little bit dangerous. So, here is the white beach, you see the white color, it's like a limestone from volcanic eruptions, and the green color is like copper, okay? And you will see the only way to access the white beach is only by boat from the sea. There is no other way to go down and stairs and the roads, nada.
Or also called Indian mountain, because when we leave, from behind looks like an Indian's face structure. From behind, I'll show you later when we leave. Why you make me work under pressure, my friend? Right here, all those rocks are black volcanic lava rocks from the big eruptions. And you know, now we're going to crash in the cave. We don't enter the cave, but today the weather is perfect. This is the most famous place for divers to come and dive, because all over the place there are almost 30 water caves. So that makes it very famous for scuba diving. They had like 3 shifts all day, every 8 hours, okay? And now it's still active, its light goes as far as 20 miles away. Very far, but now you know, not really useful. People mostly go for the sunset, nice view. We have 10 more minutes, okay? Then we go to the hot springs. Roger that. Yeah, roger that. The water is warm down there in the canal where you see the people with the blue flota. Yes. Okay. This is where the water starts to get warmer. If you swim around here, the water is warm, maybe cold, maybe you find some hot spots. Okay, but the main thing is down there in the canal where we have like 25 minutes if you want to go, chill a little bit, come back, yeah. But go as far as you can see the boat, okay, so that we don't lose you. Okay, don't go to America. Here I have to warn you, you see the water is green, it's full of sulfur. You see the rock, they turn orange, the boats from under turn orange. So here any bright color swimsuit or any silver jewelry, everything turns orange, okay? So it's better to take it off. Not the swimsuit, okay, don't go naked. So yeah, swim again from the backside. When you come out, we have to rinse you with a shower. And don't touch the rocks, they're very sharp, it's very easy to get cut. And you turn orange instantly, okay? So enjoy if you want to go to the warm water. And also it smells a little bit like a rotten egg, sulfur. Yes. O să merg împreună cu Con undeva la canalul ăla să vedem cât de caldă e apa și cât de sulfuroasă. Încercăm. Undeva pe aici ar trebui să fie vulcanul, cred că tocmai acolo în mijloc. Ne teamă să băgăm GoPro, sorry. Da, nu știu cum reacționează, dar poate când mă întorc ridicăm drona. Cum e, Con? Mai rece. Între timp, doamnele, liniștite, stau și selectează pozele. Da, nu cred că-ți face. Cred că e destul și eu. Ai obosit?
Băiatul ăsta avea dreptate, sunt foarte multe hot springs-uri, foarte sulfuroasă apa și din ce în ce mai serată. Very good, very nice, very yes. Mâncarea a fost bună, frigărui și roșii umpute cu orez, vinul a fost foarte bun și fără limită, iar stafful foarte ok. Pe drumul de întoarcere am prins și câteva valuri puțin mai mari, iar la apus doamna din staff ne-a ajutat să facem poze. Jesus! Summer, all year. Thank you for coming, guys. Nice to meet you. See you in Romania, Bucharest. Am ajuns în port. Drumurilin, acum la vale, drumurilin, acum la vale. Mai este cale, au, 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 bye, bye. Doamna care este româncă, da, ne-a invitat să vedem apusul de pe terasa dumneiei de deasupra.